De a ne afla în fața unui moment deosebit. Acest moment marchează trecerea spre un nou început. Pentru promoția noastră, legătura dintre trecut, prezent și viitor ia naștere astăzi prin ceea ce numim absolvirea facultății de drept. Acest moment, plin de încărcătură emoțională, simbolizează 4 ani de studii, în care fiecare am încercat să deslușim câte puțin înțelegerea marilor instituții de drept. Și acest lucru nu l-am realizat singur, ci cu ajutorul celor care s-au oferit să ne îndrume pașii spre calea înțelegerii aprofundate a unui complex sistem teoretic și practic, numit sistemul juridic. Fără de acești călăuzitori, șansele noastre ar fi fost aproape nule, iar dorința noastră de a reuși, cu siguranță s-ar fi stins prea repede. Suntem totuși aici. Și acest fapt ne demonstrează că am reușit, deși promoția noastră nu este una care a fost lipsită de încercări. Am putea spune că suntem printre ultimele generații care au fost privite cu discriminare de către alți studenți, lucru unde a ajuns la momentul respectiv pentru a ne determina să renunțăm. Poate ne amintim primii ani de studiu în care eram total dezorientați. Mai mereu se punea problema de a pune capăt sau nu studiilor noastre. Unii au renunțat de atunci, dar nu au renunțat toți. Marile schimbări din cadrul facultății au determinat de asemenea pe unii să plece, dar nu au plecat toți. Timpul ne-a demonstrat, atât nouă cât și altora, că nu suntem ceea ce vor alții să fim, ci suntem ceea ce într-adevăr vrem noi să fim. Grație conducerii facultății și profesorilor minunați pe care i-am avut, ne-am făcut un nume. Am parcurs 4 ani în care am fost învățați de profesori de marcă, profesori renumiți, care prin aportul lor au contribuit la cizelarea imaginii facultății și a universității noastre, dar nu în ultimul rând la formarea personalității și a cunoștințelor noastre juridice. Am avut prilejul de a fi îndrumați de astfel de profesori, dar am beneficiat totodată de sprijinul moral al celor care au fost alături de noi, indiferent de momentele ușoare sau dificile cu care ne-am confruntat în tot acest timp. Cei care au fost alături de noi au fost și părinții noștri. Ei au avut puterea de a investi în noi încrederea și dorința că vom reuși. Am reprezentat o investiție, nu doar morală, cât și una financiară, dar această investiție și-a meritat tot efortul. Recunoștința noastră pentru ei, cu siguranță, nu va putea fi acoperită nici când. Absolvirea facultății este pentru noi un început. Este un început de drum șerpuit, este plin de obstacole, e dificil de parcurs, dar nu este imposibil. Această cale am decis să o alegem. Pentru aceasta ne-am pregătit. Și pe această cale vom continua. Puși în slujba justiției, vom avea obligația morală impusă de o societate de a apăra adevărul. Călăuziți de rațiunea acestei idei, vom fi nevoiți a răspunde prompt intereselor legitime și morale, indiferent de autorul acestora. Știm prea bine că dreptul exercită o influență deosebită asupra conștiinței societății și asupra personalității umane. El nu se limitează la reflectarea realității, ci contribuie la modelarea statului și al cetățenilor săi. Rolul deosebit al dreptului ne va conștientiza, odată intrați în sistemul juridic, vom deveni oameni importanți. Vom fi importanți datorită puterii, datorită rolului și al deciziilor noastre, care vor putea influența atât un individ, al cărui interese sunt apărate de societatea în care trăim, cât și o societate în întregul ei. Indiferent că va fi o valoare individuală sau că va fi una colectivă, cu siguranță vom fi avocați în slujba adevărului pentru a apăra tot ceea ce este legitim, tot ceea ce este legal și tot ceea ce este moral. Așa să ne ajute Dumnezeu.